și bine v-am regăsit la un metru 25, adică la IFA 25. Venim direct cu de asta, Racuș revenind la aici Raul. Cred că mi l-a dat, nu știu sigur, dar avem aici niște pachete și din primul pachet ne pică Uscovic. Și din a doilea pachet de 4 mine pică Fate. Nacho, ne pică Nacho. Nu știu dacă scrie așa la Alehan. Dana Kebab Nacho Araujo. Și din încă un pachet ne pică Cucu. Da, ieșim de aici și dăm direct o formație de 4-3. Formație. Legem pe sonero. Veni. Mă, ghiciți de aici. A, B, C, D, F, F. Și normal, mă, că B, mă, idolul meu. Fotbal. Bellingham. De Bruyne. KDB, adică, cum se mai spune. Un Jordi Alba merge. Nici nu schimbăm. Virgil van Dijk. Și un Walker. Portarul avem ca London. Așa. Aici ca portar. Tadi. Lăbăm. Ne-a dat doar râbă, dar nu ne trebuie un lăbă frumos. Revenim. O să revenim cu echipa full. Și am revenit cu echipa gata full. Ca striker îl avem pe Son, ca left winger îl avem pe Vinicius, ca Reve, nu știu cum să spune. Avem pe Messi, mă. Cam, adică mijlocașul avem pe Bellingham, mijlocaș ofensiv Rodri, mijlocaș defensiv De Bruyne. Ca LB îl avem pe Pedro Reboncho, ca CB îl avem pe Agbada și Vendj, adică Virgil van Dijk, și ca RB îl avem pe Walker și ca portar l-am spus. Venim direct cu meci frumos. Așa, dăm aici. Așa. Wow. Așa. Începem meciul. Messi. Nu, mă, Bellingham, mă, nu mă dezamăgi, mă. Și, mă, a 5 jucător al meu preferat, mă, deja mă răgește. Dezactivăm. 5 este Bellingham. Pas psihic. Dev pas. Este, mă! Câteodată și la ghici. Câteodată, dar câteodată mi se primește, câteodată nu. Știți cum? Bă, nu spune că au și același portar, că nebunesc. De Bruyne. Rodri.
Și Messi. Am creat Messi, gol. Luri. Pentru că știu atât cardurile lor și aici. Nu, mă, mi-a salvat-o. Mă, ce mă enervează. Urât. Păi, episod. Și ne ducem să deschidem pachetele. Spui că sunt un bebeu, dar nu este adevărat cu Dembele. Wow, un pahar. Fernando Torres, mă. Antrenor pentru Academie, pentru cei mici de la Atletico Madrid, care curând să fie cei mai buni jucători. Adeyemi, Sorlot și din Goldpack, hai că este gol. Este gol. Stai că vreau la market, nu la paguri, mă, la market, nu aici, dar vreau să scriu Radu Drăgușin. Și David Zaharia. Corpurenții. Așa. Niclas. Bă, știi ce vreau să fac? Vreau să fac anunțurie. Să cumpăr mulți Nicolas Jackson. Așa, da, să cumpăr pe Nicolas și la urmă să-l vinde să vedem câți bani facem pe Nicolas Jackson. Token. Și da, nu mai luăm pentru că și de 80 o să cei ce jucători vrei. Dar eu nu sunt. Mățan, da. Nu știu, da. Am vrut spațiu din Sfântă de Români. De Mățan. Da. Așa avem aici și încercăm să vedem dacă este România. Cumpărăm niciun român serios cu mine acum. Pare o față de să nu la nu mai mă dus aminte de Al Nassr. Foarte mai n-a găsit și noi un roman. Mamă. Stai un pic. 86, da? 85. Roman, dar scriem. Stai, nu zici 85 B E Bellingham. Ați dat seama. Încă da? Ok. O să-i dau știm că avem. Și acum dă să vedem să facem bani și să stai cu G. Nicolas Jackson. O grămadă bani. Uitați-l mă pe Jackson. Pe Brad. Așa tot. Bă, nu totul, dar nu ne trebuie. Stai mă în Bellingham. Ăla care nu l-a luat acest ăsta, nu? Te mă, pun-te mă.
Așa, da, să punem B. E. Și e 800 și de toți banii strânși cumpărăm un pac de 2 pacuri de 4. Un buget nelimitat, mă, n-avem, mă. Să înțelegeți și voi asta. Deci cam acesta a fost cu videoul de astăzi. V-aș ruga să vă abonați și să dați un mare like și la revedere!